Care ești ăsta cu lumina? Eu. Ah. Tu, a? Cicea? Care sunteți, mă, aici? Băi, care sunteți, mă? O să-i vudu, băga-mi. Dai în cap. Care mă, băga-mi? Capul! Ia mă, așa că n-am făcut nimic. Hooligan. Azne. Tony face el capul. Tony face. Bă, dar care la modul silence, modul night. Ce faci? Toni, ce faci, mă? Ia să te filmezi, mă! Auzi cum s-aude râul lângă Toni. De râul ăsta meu sau? Twilight. Este, mă, de Twilight. Mamă, cât de șmecher. Iau un boschetare. Ce era prins acolo? Ah, telefonul. Hai că e o pasarelă aici. Mamă, ce frig e. Ce frig e, mă, ce face lampa aici, ești nebun? Mamă, dă drumul. Cu bățul sau cum? Și-a dat drumul, știi ce și-a dat drumul? O bucată. Îi dă cu cremă de aia, de usturoi. Ia dă-i drumul aici. Ce scrie acolo? Nu știu, frate, dau și eu pe alte alea. N-are night mode? Are, dar Nu merge. am văzut că nu scoate nimic frumos. Depinde, poate e întuneric afară. Ei, voi vedeți părția asta, mă, aici? Da, mă, da. Noi vedem, dar aparatul nu vede. Ce al meu? Ce filmezi? Da? Păi de-aia țin așa. Trabuc aici. Trabuci. Ce faceți, mă? Le dați foc de acum? Băi, bricheta asta nu-i bună, mă? Stai așa. Ce are, mă, bricheta? Uite, mă, că merge. Unde e bricheta aia? Băi, dar serios, ați venit cu mai mult de o brichetă? Stai, mă, așa, că nu înțeleg ce se întâmplă cu ea acum, m-am prins eu. Ține. Ia agito, ia agito. Tonia ta unde e? Agito, mă, că poate are probleme cu gaz. Stai așa. El a dat la maxim? De ce ați dat, mă, chibrit? Stai, mă, că uite, avem două. Mamă, ce asta nu-i bună, Ce vezi, băi. mă, ce are în ei? Ești nebun? Bă, aia albă unde e, Vale? Băi, ce molozul ăla, mă, acolo? Fii atent care hârtie băgată înăuntru, băi, ești nebun. Chibritul, bă, trebuie luat chibritul, bă. Cine are unghii să scoată Dă-ți făi tabla chestia aia. Ia vezi, mă, la chibrit în geacă. Ia bagă mă în buzunar. Elena, hai să-ți faci o tablă încoace. Cap în cap aici. Pune cap așa. Deci mai jos. Ce cap, mă, că nu se vede nimic acolo. Ne-a luat. Ne-a dat-o la cap. Băi, dacă dai... Ține, mă, să-ți fac eu. Hai, oprește la. De ce să-l opresc? Că am 20 de minute la dispoziție. Da, mă, facem un Vezi că e în geacă. Ce fete. Dar ce pula mea că mergea bricheta? Pula mea este cacă. Bricheta, ce pula e bricheta aia? Vale, bricheta albă unde este? Stai așa, că nu știu. Stai. Băi, stai, nu dați acum, să fim toți gata cu aparatele. Stai să văd ce faci țeapă. Vă să se vadă mic. Vali, dar n-am niciun buruș de la. Filmezi? Puteți să ai un buruș. Alex, tu ce faci? Pozezi sau filmezi? Sună pe Jolti să filmeze. Nu, Jolti nu poți filmezi. Stai, țin. Cum ține lumina la asta, te rog? De lumină? Da, ca să Lumina aici. Băi, Toni, dar dă-l și pe cealaltă și pune amândouă, vreau, că de-aia avem astea. Stai. Dă, Alex, țin. Bă, pula mea, Vali, dar eu am altceva că nu am niciun buruș de la. Îi rezolvă. Ia vezi, mă. Vezi, mă, că trebuie să ai undeva. Jos. Pe stand-by. Uite, mă, aici. Uite-l acolo, mă. Pune puțin pauză. Desfă din dreapta, de acolo. Ia uitați-vă, mă, la el. Bă, cred că puiul Uite, mă, să desface de aici, băi, Alexe, de acolo. Ține puțin lumină. După aia, uite, gata. Luminează, mă, aici, în zgobuz. Ce om alea? Gata? Ia uite, mă. Dă-ți, frate, foc. Vali, unde e bricheta aia albă? Stai, mă, și eu cred că asta e. Păi dă-o la mine un pic. Mamă, cred că mă Dă-o la duc și mine, dau cu... Vali. Hai. Stai. Să prindă unul singur, atâta. Mamă, cred că stăm 19 Dați-mă și vă, mă, minute. așa că faceți aici grămadă. Băi, nu dăm la toate, Una doar singură, la una două. singură. Una ca să le aprindă pe rest. Toni, ușor. Ăla e. Bagă și pe aia, Alex. Gata. Bagă și pe aia. Ține-o, mă, Toni, nu arunca. Nu apare, că te-ai dat cu lumina mea. Hai acum. Dă-i, aprind-o. Stai. Gata. Haideți, mă, coa. Unde e ala ta, mă? Care vă două? Uite la Vali, a prins. Unde e ala ta, mă? Are Vali două. Alex, vină cu aia, vină lângă Cristi. Vino, mă, coa. Alex, vină lângă Cristi. Ole. Aici. Asta e ole. Stai. Doi. Cine s-a răbat, ultra, ei? Ale.
putea să fie decât Vali. Doar atâta coaie? Hai mă că mai sunt două, dați foc la toate. Hai, Vali, vin cu asta. Ale! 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 Doar eu singur, mă? Pune-l la înaltă. Așa mai jos. Mamă, și Fadel și cu fisul. Și eu am aparat de sudură, ia uite, cu halogen. Stai puțin. Ia uite-mă, să scați asta. Hai, Cristi, mișcă-te, ce faci? Bă, Europa, Steaua, campionii din Ghencea. nu pici pe steaua ta. Hai, băi. Du-te pe lângă ei, Du-te pe lângă ei, du-te pe lângă Alex. Toni, ai grijă cu geaca. Da, mă, da. Da, Se du-te. stinge. Hai mă, aprinde și pe ailaltă. Uite că are aici la Alex. Vali? Dă-mă și mie unul foc la scurt. That's all? Mamă, ce That's all? 200. Cam așa ceva, da. Pozază! Așa că e marfa aia, da. Toni, grijă cu geaca. Lasă-l frate așa, ia. Hai, gata, este mă. Nu că a luat-o, mai pune o dată. Așa, așa. Eu uite. Mamă, era făcare. Prelungire cu aia. Haideți băieții, haideți băieții, la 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 la. Ole! Ole! La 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 la. Jani, mă! Super, să mă dislike. Ia uite. Oh yeah! Oh Vali, yeah! pantalonii. Flăcări! Ard în flăcări pentru tine. Poate-i foc în pula mea. Să mă să poată. Aoleu! Bă, dar nu pantalonii. Băi, ce ai mâncat azi? KFC? Am mâncat KFC, eu știu ce iute e. Băi, dă acum. Vali, bombele unde sunt? N-am luat. Bă, zea, uitați-vă aici. Băi, vedeți sus! Ia uite! Hai, Carla! Da, mă, dă-te în pula. Hai, Carla! Cine suce pula? Gigi! Care? Yo! Oh! Huligani! Huligani! Domnul că am pus să băi. Picat, picat. S-a stins, gata. Gata, Gata? Vă mulțumim pentru participare, pentru distracție. Noapte bună! Nu să dați mai mult ăla. Am făcut-o și pe asta. Combinațială. Oh! Haideți, acum cine a prins torțele? Să zică 1, 2, 3 și... Texanu, te iubim! Ia va să mai Da. Bă, n-am uitat, Vali, bineînțeles. Da. Era. Ce capul?
că venim. Am că nu mai aveți lumină. Trebuia să vedem aici să nu fi dat de scaune. Adevărat? Cred că nu e nimeni aici. Ce faci? Ce dracu e? Grafic. Ia mă trece pe șa. Nu mai, că mi-a pus mă nu știu. Mă nu știu. Mie nu să le mai spus. Știu, ia mă trece. Păi ce ori am eu? O, nu mai face. Ia deal, frate, m-am săturat de dealuri. M-am săturat de dealuri. Nu mai vreau să urc ca anul ăsta. Aveți grijă. Băi, toată lumea a filmat, nu s-a făcut poze? Ba da, a făcut Elena, a făcut Adi poze. N-au făcut poze, ha, e Da. bine. E foarte ales. E bine acolo. Dar aveți să puneți pe Facebook. Da? N-avem. Chiar asta. A, Tonin ce-a fost dacă ăsta a fost nici acolo, Tonin? Câte bătăi și aici? Etapă cât e? Suporterii Steaua! Suporterii Steaua! I don't know. I don't care. Încă mai filmezi? Oh, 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 oh. Ce că ai întreagă toanele? Bineînțeles. Ce pare? La fel ca și eu la care pot. Da, e pe final, primul și începe eu. Eu te aud, acum joc. Ei, eu tot. Stai bă că fac video, bă, nu-i bine. Aveți grijă. Băi, toată lumea a filmat, nu s-a făcut poze? Ba da, a făcut Elena, a făcut Adi poze. N-au făcut poze, ha, e Da. bine. E foarte ales. E bine acolo. Dar aveți să puneți pe Facebook. Da? N-avem. Chiar asta. A, Tonin ce-a fost dacă ăsta a fost nici acolo, Tonin? Câte bătăi și aici? Etapă cât e? Suporterii Steaua! Suporterii Steaua! I don't know. I don't care. Încă mai filmezi? Oh, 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 oh. Ce că ai întreagă toanele? Bineînțeles. Ce pare? La fel ca și eu la care pot.